Păi, mă numesc Maia. Da, Victor. Salut, eu mă intitulez drept Jimmy. Am venit în toane bune și plec în toane și mai bune. Am venit plină cu energie, entuziasm, nu prea știam mai exact în ce mă bag. Am venit aici, urmează mâine Santes la chimie și da, la chimie e praf. Doamne ajută, și plec mai eliberat, adică chiar aveam nevoie de să mai joc și eu. Vara asta a fost foarte multă treabă, antrenamente, am avut și mai multe evenimente și asta a fost chiar un eveniment care m-a trimis înapoi în copilărie. M-am venit aici posomorât, trist, dezamăgit că am avut niște ore din puneam mâinile în cap. Acum pot să zic că, cu un zâmbet pe buzi, că sunt mai fericit și că mi-a plăcut tare mult evenimentul ăsta de astăzi. Ați făcut o treabă extraordinară cu mine. Activitatea mea preferată, sincer, a fost aia cu bingo, în care trebuie să găsim persoana care a făcut lucrurile alea, care sunt destul de specifice din copilărie. Da, într-adevăr am aflat ceva nou de când am început să mă implic în activități de voluntariat și în asociații în sine, de când am intrat în street workout. Am văzut și cumva altă parte a sportului, calisthenics, care este focusul comunității noastre. Personal am găsit un challenge nou, cumva încerc încetul cu încetul să mă implic mai mult în activități și în antrenamente mai exact. Sunt organizate pe gratis, sunt pentru toată lumea, eu le recomand la oricine. Deci cumva m-a făcut să am o percepție nouă față de sport și față de oamenii care fac aceeași chestie ca și mine. Și am cunoscut mai multe persoane cu care mă aliniez moral vorbind. Mie mi-a plăcut foarte mult activitatea aia în care a trebuit să ne punem în mijloc și să ne prefacem că suntem o statuie și pe aceea să vină oameni peste, să vină bam, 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 bam. A fost extraordinar după mine, mi s-a părut extraordinar de amuzant. Toată lumea spune că, uite, eu sunt uite, eu sunt acolo, nu știu ce, mi s-a părut super. Să fie cumva un teamwork, dar să și creăm ceva și să fie și amuzant, toată lumea să se implice cumva. Și am văzut că toată lumea a vrut să se implice la un moment dat și chiar mi-a plăcut că toată lumea a început să vină acolo cu idei, cu nu știu ce bine. Și am sărit, să zicem, că am luat locurile la oameni, dar n-am putut să mă abțin. Din punctul meu de vedere, cea mai faină activitate a fost aceea cu teatru interactiv. Mi s-a părut foarte categoric. Mi s-a părut foarte interesantă și foarte intuitivă. Trebuia să-ți fugă mintea pe scenă acolo în față. Ne vedem la anul? Sigur, eu chiar notez în calendar, dar trebuie. Ne vedem la anul? Desigur, fără doar și poate. Tot aici. Tot aici în Iași. Super. Păi am venit foarte excited, foarte plin de energie și am plecat cu mai multă energie și cu un vibe super mișto de la voi, guys. Am venit curioasă, am plecat cu cunoștințe noi. Păi pe lângă jocurile pe le-am avut, mi-a plăcut mult la final că am putut să mă cunosc cu Diana și cu Eliza și am aflat că avem multe chestii în comun și probabil fără voi nu am fi făcut chestia asta. Gen ieșind de 5 ani cu Eliza și uite că cineva nu mă cunoștea atât de bine. Oracolul, stricoul. Ne vedem la anul? Da, da. Ne vedem la anul? Normal. Altă întrebare? Salut, sunt Justina. Bună, sunt Alina. Am participat săptămâna trecută la caravana tripica pe vremuri. Sinceră să fiu, am venit zgribulită de frig. Dar am plecat cu așa o căldură în suflet, pentru că am dat de niște oameni foarte mișto. Măi, cu așteptări am venit. Dar așteptările mele erau genul de așteptări pe care le ții într-un consiliu profesoral. Mă așteptam să fie o discuție foarte autoritară, foarte rece. În schimb, am văzut niște oameni super mișto, cu vibe foarte nice și cu chef de viață. Activitatea mea preferată a fost atunci când ne-am pus toți pe jos, cu păturicile și cu tot vibe-ul ăla cozy, deci a fost foarte frumos. Activitatea mea preferată, to be honest, a fost să ne împărțim pe două grupe ca să discutăm necesitățile comunității și să găsim soluții pentru acestea. Am discutat despre niște chestii serioase și foarte importante, dar într-un mod mult mai fun decât într-o ședință normală. Și evident că ne vedem la anul. V-am pupat. Clar, ne mai vedem la anul. Am venit aici foarte curios
și plec super entuziasmat și cu o grămadă de lucruri noi învățate. Sincer, ultima activitate în care am vorbit toți despre activitățile împreună cu copiii și ce activități să facem și cum să-i facem pe copii să fie mai atrași de activitățile pe care noi le facem. Și am gen, aha, uite, asta ar fi o idee foarte bună să fac la următoarele mele activități. Ne vedem la anul. Mulțumesc! Gata. Să veniți la Trippy! Am venit fără să știu la ce să mă aștept. Am venit curioasă. În principiu, când m-am uitat la eveniment, am zis să nu citesc foarte mult despre el și să vin să mă surprind aici. Fără nicio așteptare, de fapt, nici nu aveam nicio idee. Dar am rămas plăcut surprinsă după aceste activități și tot ce am avut, pentru că e ceva ce este unic pentru mine și ceva ce mă reprezintă, mai ales că am avut parte de o comunitate foarte deschisă și ce a rezonat cu mine mai ales. Și mă bucur foarte mult că am făcut parte din această comunitate și această activitate. Chiar a fost pe gustul meu și mi-a plăcut foarte mult. Însă a fost foarte fain, adică nu mă așteptam să fie așa de bine. A fost prima dată cu câteva șoculețe, activități care m-au pus foarte mult în afara zonei de confort, pentru că asta e dezvoltarea adevărată. O contrazicere constructivă. Asta a fost prima parte a acestui eveniment și am adorat-o maxim. A doua parte a fost cu o activitate un pic mai intelectuală, un pic mai colaborativă cu ceilalți, de brainstorming împreună, de fiecare să pună câte ceva și chestia asta pentru mine e foarte valoroasă. Pot să zic că mi-a plăcut foarte mult partea teatrală de spectacol, pentru că eu nu sunt o persoană foarte teatrală. A fost ceva unic, nu cred că am mai făcut genul ăsta de, nu știu, exerciții, să zic așa, activități. Mi s-a părut ceva foarte inovativ și nou, mai ales pentru tineri, ajută foarte mult. Săptămânile astea chiar m-am gândit că mi-aș dori să am genul acesta de implicare și să simt această speranță, dar de foarte multe ori am simțit că mi-a fost închisă. De pe urma acestei activități am simțit că am mult mai mult potențial și să am încredere în mine și în ceea ce simt. Ne vedem la anul? Da! Da. Eu mă bag, eu n-am treabă. Super, te așteptăm în Trippy. Dacă ar fi să spun cum am venit și cum am plecat de la Trippy ca pe vremuri, ar fi o combinație de așteptări deja făcute cu un impuls de energie că vreau să fac asta. Am jucat joculețe, ne-am simțit bine, am și lucrat, am scris niște proiectele ca să satisfacem nevoile comunității noastre. A fost așa o combinație faină între ce-ți place și ce faci util. Totuși, cel mai mult cred că mi-a plăcut jocul cu statuile, fiindcă nu-l mai jucasem când eram mică, nu-l jucasem deloc și a fost așa ca un exchange de copilărie. Abia aștept să ne vedem la anul. Eu am venit datorită unor prieteni care voiau să meargă și nu știam exact ce se întâmplă. Mă bucur că am venit cu ei și am cunoscut atât de multe persoane și chiar mă simt câștigată că am avut oportunitatea asta să comunic, să socializez cu atât de multe persoane și să cunosc persoane din diferite domenii. Am venit doar super deschisă și am venit să învăț personal și am plecat cu o comunitate într-o oarecare măsură. Simt că m-am apropiat foarte mult cu oamenii și mi-a oferit o foarte mare încredere să comunic și să fiu mai deschisă. Aici am venit cu o încredere destul de mare în oamenii care se întâmplă să se regăsească aici, pentru că suntem foarte diferiți și de la început am pornit cu gândul că sigur o să mă înțeleg cu toată lumea și plec cu același gând. Ok, activitatea mea preferată a fost cea în care am fost în echipe și fiecare aveam câte o problemă. Analizam problema respectivă și găseam și soluții pe care puteam să le implementăm, să diminuăm problema respectivă. Printre activitățile mele preferate s-au numărat Get to Know-urile, pentru că sunt primul pas spre a le cunoaște mai bine. Teatrul. Eu am mai făcut teatru în trecut, m-am lăsat în casă de 12 din motivele de bani și așa am simțit că și am suferit un pic că n-am mai făcut teatru și acest lucru m-a făcut să mă simt foarte bine. Ne vedem la anul? 100%. Cu siguranță. Cu siguranță!